În penitenciare, virusul HIV-SIDA cel mai des este răspândit de către utilizatorii de droguri. Pentru combaterea acestui virus, în 9 penitenciare din Republica Moldova sunt implementate programe de profilaxie, cum sunt proiectul de substituție cu metadona și proiectul de schimb a seringelor. Persoanele infectate dispun de tratament gratuit. Datorită programelor implementate, numărul deținuților infectați este în descreștere. Avem condamnați drog-dependenți cu care se lucrează toate serviciile, inclusiv serviciul medical. Ele nu sunt izolate, ele sunt deținute ca și ceilalți deținuți, fără careva facilități. Dacă în anul 2001 am avut peste 200 de persoane, acum avem 120. Noi suntem conștienți că deținuții noștri se află în penitenciar doar temporar. Ei sunt parte a societății noastre și vor fi eliberați peste un timp. Organizând aceste activități, ne gândim în primul rând la sănătatea societății noastre și la reducerea numărului bolnavilor de SIDA. Pentru a preveni o epidemie de SIDA în penitenciare, deținuții sunt asigurați cu seringi și condoame. Activitatea se desfășoară în secret. Nu sunt făcute publice numele deținuților care se droghează și nici nu sunt investigate căile prin care substanțele narcotice ajung la deținuți. Scopul principal este ca acești deținuți să folosească seringi sterile și să nu transmită infecția altora. Sunt voluntari din rândul condamnaților care la rândul lor primesc seringile folosite deja, le aruncă într-o container, să spunem așa, pentru seringile folosite și o adus, de exemplu, două e noi curate, le înapoi. Un alt program este substituirea drogurilor puternice cu metadină, un înlocuitor al drogurilor mai puțin distrugător pentru organismul uman. Întrebuințând metadona, persoanele care se droghează au șansa să se dezică treptat de droguri. Bolnavii de SIDA pot beneficia de ajutor gratuit și în afara penitenciarelor. Există servicii de consiliere și testare voluntară. Aceste servicii sunt gratis. Aceste persoane li se oferă asistență medicală, supraveghere medicală și tratament respectiv antiretroviral gratis. Virusul HIV-SIDA a fost descoperit în anul 1981 și este o infecție transmisă pe cale sexuală sau prin sânge de la mamă la făt ori prin utilizarea seringelor folosite. În Republica Moldova sunt infectate peste 6.000 de persoane. Anual sunt înregistrate circa 700 de cazuri noi. Potrivit datelor statistice, incidența cazurilor de infectare cu virusul HIV este mai mare în raioanele de est ale Republicii Moldova.